Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Dacă într-un material anterior am discutat puțin despre ce pomi nu ar trebui să plantăm în curțile noastre, pentru că odată cu trecerea timpului aceștia ne pot face mai mult rău decât bine și ne dă niște bătăi de cap enorme și mai ales ne pot distruge proprietatea, în materialul de azi m-am decis să discutăm puțin despre ce pomi am putea planta în grădina noastră și cum am putea să ne organizăm oarecum curtea în funcție de soi, în funcție de specie, în funcție de incidența razelor solare și așa mai departe. Pentru că am primit foarte multe întrebări de la oameni care tocmai se mută la țară sau vor să reînvie proprietățile lăsate de la bunici, lăsate de la părinți, și acest lucru mă bucură și sper ca în materialul de azi să vă dau câteva idei în această privință, pentru că din punctul meu de vedere, atunci când avem o bucățică de pământ, suntem obligați să o muncim, să ne bucurăm de roadele lui, pentru că în natura noastră de oameni suntem agricultori. Noi trebuie să avem grijă de pământul nostru și să îl cultivăm așa cum a lăsat Dumnezeu pe acest pământ. Așa că haideți să discutăm puțin despre ce anume am putea planta în curtea noastră și mai ales unde. Și așa cum ar fi normal, sau probabil că este, majoritatea proprietăților prevăd o construcție. O casă mai mică, mai mare sau orice construcție o aveți dumneavoastră acolo. Bineînțeles, pe lângă această construcție mai vin gardurile de împrejmuire. În funcție de aceste aspecte, dumneavoastră trebuie să identificați foarte bine zonele din curtea dumneavoastră. În mod special, părțile între construcțiile dumneavoastră și gardurile de împrejmuire sunt niște părți mai dificile pentru a cultiva ceva. Acolo sunt niște curenți de aer și nu prea este indicat să plantăm nimic, pentru că orice am plantat acolo nu se va dezvolta propice. Iar acum eu v-aș sfătui să plantați în mod special în curțile și în grădinile dumneavoastră sau unde aveți spații verzi, în primul rând pomi fructiferi, pentru că pomii fructiferi vă pot aduce niște roade sănătoase, mai puțin stropite ca cele din comerț, dar eu vă spun că în mare parte vă va face foarte bine și dumneavoastră și vă veți simți util. Vă va încărca oarecum cu o energie pozitivă, dacă aș spune așa. Și dacă vorbim despre pomii fructiferi, vom putea vorbi despre orice tip de pom fructifer pe care noi îl putem planta în grădinile noastre. Și așa cum v-am spus mai devreme, sfatul meu este să plantați pomi fructiferi. Pentru că, sincer, cel puțin în ceea ce mă privește, și pomii ornamentali au rolul lor. E frumos să vezi un tuia în grădină, dar parcă în locul unui tuia și același spațiu care îl consumă un tuia, ar fi mai bine să avem un pom columnar, indiferent că vorbim de un prun sau de un măr, indiferent că vorbim de specii sâmburoase sau semințoase. Pentru că din tuia, sincer, nu pot să mănânc frunzele, chiar dacă este plăcut la privire. În schimb, dintr-un pom fructifer pot mânca un fruct pe care îl pot crește chiar eu și totodată nu este atât de stropit, atât de supus unor tratamente chimice care să-mi facă rău. Voi da copiilor mei un fruct sănătos crescut la mine în grădină. Ei, aici vreau să vă dau câteva sfaturi, pentru că în funcție de natura și de specia pomilor, aceștia se pot dezvolta mai mult sau mai puțin. Și tocmai de aceea, în curțile mici, pentru că majoritatea nu avem un teren foarte mare, eu am avut cândva, dar am suferit o retrocedare și am rămas într-un spațiu foarte restrâns, dar asta nu mă împiedică să fac tot ceea ce vreau eu, ar trebui să vă gândiți să luați niște pomi fructiferi pitici sau columnari, pentru că aceștia consumă foarte puțin spațiu, deci spațiul de care ei au nevoie este unul redus. În momentul în care luăm niște pomi pitici, indiferent de natura acestora, spațiul de plantare poate fi redus foarte mult față de niște pomi foarte mari. Și așa că dacă vreți să puneți pomi fructiferi, ceea ce vă sfătuiesc este să plantați meri, peri, caiși, pruni sau ce vreți dumneavoastră, pitici. Mergeți la pepinieră sau unde îl cumpărați și vedeți că portaltoiul pe care a fost altoit acel pom este unul care impregnează o dezvoltare redusă a pomului. Iar aici, dumneavoastră, în loc să plantați 20 de pomi, să spunem, pe o anumită suprafață, puteți plantați 30 de pomi. Al doilea sfat pe care vi-l dau este că atunci, în momentul în care cumpărați niște pomi fructiferi să-i puneți în grădina voastră, cumpărați mai multe soiuri din aceeași specie. Chiar dacă spune că se polenizează singur, că nu are nevoie de nu știu ce și așa mai departe. Luați măr, luați 3 soiuri de măr.
luați prun, luați 3 soiuri de prun. Luați cireș, luați 2 soiuri de cireș. Pentru că acest lucru va ajuta oarecum la polinizare și veți avea și o gamă diversificată de fructe. Așa că dacă am vorbit cu pomii fructiferi care trebuie să plantați în grădină și de care vă sfătuiesc, trebuie să mai țineți cont oarecum și de spațiile din curte, așa cum v-am spus mai devreme. Și indiferent de ce ați planta în grădină, în primul și în primul rând trebuie să țineți cont de mișcarea soarelui pe bolta cerească. Spre exemplu, la mine se mișcă în această direcție. Automat că acolo în spate unde este gardul am o zonă mai umbroasă, mai răcuroasă, mai rece, iar în cealaltă parte am o zonă mai însorită. Ei bine, trebuie să știți că în aceste zone multe specii nu tolerează acest lucru, cum ar fi răcoarea, umiditatea, umbra și mai departe. Dar avem soluții. În aceste zone putem planta zmeuri, putem planta agriș, putem planta coacăz, putem planta căpșuni, specii care tolerează foarte bine aceste condiții de mediu. În schimb, în partea cealaltă, mai însorită, puteți planta specii care iubesc foarte mult lumina, care iubesc un plus de căldură, cum ar fi cireșul, cum ar fi caisul, cum ar fi persicul și așa mai departe. Aceste specii merg foarte bine în lumină. Dacă e să vorbim despre măr, prun, păr, gutui, acestea nu au niște condiții extraordinare pe care trebuie să le suporte. Adică ei pot fi plantați cam în orice zonă a curții dumneavoastră. Acum că ne-am înțeles ce putem face în grădină, mai puteți avea în jurul proprietății dumneavoastră zone ca aceasta de la mine de aici, unde structuri din beton, anumite spații libere, iar pe acestea le puteți înnobila cu arbuști ornamentali. În special v-aș sfătui să plantați trandafiri, pentru că aceștia suportă foarte bine căldura aceasta degajată de acest beton și totodată prin efectul de ploaie se va spăla un anumit procentaj de calcar care de fapt și de drept va ajuta acești arbuști de tipul Rosa Canina, cum sunt trandafirii. Nu neapărat, puteți pune totodată în aceste zone și alte plante, puteți pune legume, puteți pune castraveți pe care să-i legați cu rigole, cu niște sfori, puteți pune tomate sau orice altceva doriți dumneavoastră. Este să înnobilați pământul dumneavoastră și să faceți pe cât posibil să valorificați fiecare parte, fiecare bucățică de pământ din grădina dumneavoastră. Așa că, dragii mei, sfatul meu este să vă înfrumusețați curtea pe cât posibil cu pomi care vă aduc un beneficiu. Cu pomi fructiferi, așa cum am spus, de tip columnar, pomi fructiferi pitici, arbuști care produc fructe, legume și așa mai departe. Pentru că proprietatea dumneavoastră poate fi frumoasă și cu acești pomi. Nu este neapărat nevoie să umplem curtea de tuia și de cine știe ce arbuște ornamental care să dea frumos să vă încânte doar privirea, dar dumneavoastră să nu beneficiați nimic după urma lor. Așa că eu, înnobilesc curtea cu lucruri care îmi sunt de folos și cu care să-mi ocup timpul într-un stil cât mai plăcut și cât mai natural, cât mai aproape de cum a lăsat Dumnezeu pe acest pământ. Așa că eu mi-am expus o părere, dumneavoastră faceți cum credeți de cuvință, iar dacă aveți întrebări în funcție de zonele și ce ar merge într-un anumit loc, vă rog să le lăsați în comentarii, iar eu vă voi răspunde cu cea mai mare plăcere. Până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!